În acest videoclip scurt am explicat pe cât de simplu ce este inflația. Febra musculară a banilor. Creșterea în timp a prețurilor se numește inflație. Cu cât cresc mai mult prețurile, cu atât poți cumpăra mai puțin cu banii pe care îi ai. În acest fel, inflația crește costul de trai și scade, în timp, nivelul de trai. De exemplu, dacă rata inflației este de 3% în acest an, atunci coșul obișnuit de cumpărături te va costa cu 3% mai mult decât în anul anterior. Există 3 cauze ale inflației. Prima este tipărirea de prea mulți bani de către guvern, astfel încât prea mulți bani vânează prea puține produse. Cauza cea mai des menționată este inflația prin cerere. Atunci când cererea depășește oferta de bunuri și servicii. Însă cumpărătorii își doresc atât de mult să cumpere încât sunt pregătiți să plătească prețuri mai mari. A treia cauză este inflația prin costuri, care se înregistrează când oferta este restricționată, dar cererea nu. S-a întâmplat în Statele Unite după uraganul Katrina, care a afectat stațiile de aprovizionare cu carburanți. Cererea pentru carburanți nu s-a schimbat, dar oferta limitată a ridicat prețurile. Sper că am fost de folos. Mulțumesc pentru atenție!